Acum sper că fiind noaptea nu mai lucrează și sperăm că putem să continuăm. Okay, let's go back and let's get into our fourth hour here. Haideți să ne întoarcem și să intrăm în a patra oră. And I want to ask you to go back 2 Corinthians chapter 1, go back to verse 1 and 2. Vreau să deschidem din nou la 2 Corinteni, capitolul 1, primele două versete. And I think a lot of times this is where we fail. Și cred că de multe ori ăsta e modul în care noi falimentăm. Especially when you're being falsely accused or attacked. Mai ales când ești acuzat în mod fals sau ești atacat. The Apostle Paul did something that most of us would not think of doing. Apostolul Pavel a făcut ceva ce mulți dintre noi nici nu ne gândim să facem. And that's because we're too busy defending ourselves. Și asta din cauza faptului că suntem prea preocupați să ne apărăm. The first thing that Paul does, he addresses his relationship with God. Primul lucru care îl face este că el adresează relația sa cu Dumnezeu. Prezintă relația sa cu Dumnezeu. And the second thing he does is our relationship with one another. Și al doilea lucru care îl face este să prezintă relația pe care o avem unii cu alții. And third, our relationship with the Lord Jesus Christ. Și în al treilea rând, relația pe care o avem cu Domnul Isus Hristos. And he has to remind the Corinthian church of what the relationships are because people forget. Și trebuie să reamintească bisericii din Corint aceste relații pe care noi le avem, pentru că oamenii de obicei le uită. You see, when you accuse me falsely, I have to remind you, you're my brother, you're my sister. Când mă acuz în mod fals, trebuie să-ți aduc aminte că tu ești fratele și sora mea. So go back to verse 1 and 2, 2 Corinthians chapter 1. Deci haideți să ne întoarcem la 2 Corinteni, capitolul 1, primele două versete. Paul, an apostle of Christ Jesus by the will of God, and Timothy, our brother, to the church of God which is at Corinth, with all the saints who are throughout Achaia. Pavel, apostol al lui Isus Hristos, prin voia lui Dumnezeu, și fratele Timotei, către biserica lui Dumnezeu care este în Corint și către toți sfinții care sunt în toată Ahaia. In verse 2, he says, grace to you and peace from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. Și în versetul 2 spune, har și pace vouă de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Isus Hristos. Now notice in verse 1, he says, Timothy, our brother. He's talking about our relationship. In verse 2, our God, our Father, and the Lord Jesus is our God. He's formulating the relationship. Luați aminte la modul în care prezintă aici lucrurile. Întâi îl prezintă pe Timotei, fratele nostru, și apoi în versetul 2 vorbește despre Tatăl nostru, Domnul nostru. Just because you and I disagree on something, that does not have to make us an enemy. Doar pentru faptul că nu cădem de acord cu privire la un anumit lucru nu înseamnă că asta ne face dușmani. And what Paul does, he addresses his apostleship right up front and his relationship with God. That's what he does immediately. Și ce face Pavel este că încă de la început pune înaintea lor relația pe care au toți cu Dumnezeu. Paul did not waste a lot of time. Pavel nu pierde mult timp. And let me tell you something. We have a habit of letting things go for a while, hoping that time and space will calm people down. Ceea ce facem noi este că lăsăm lucrurile așa cum sunt, sperând ca timpul și spațiul să rezolve încetul cu încetul lucrurile. And the only thing that does, that becomes the playing ground for the enemy. Și ce se întâmplă de fapt este că noi oferim spațiu sau loc de desfășurare pentru inamic. Recently, we had to deal with a young couple who's been married only for 7 years. Recent am avut la consiliere un cuplu tânăr căsătoriți doar de vreo 7 ani. And every time this young couple would get into a fight, they would separate for 3 to 4 months. Și prima dată când au început să aibă dispute, s-au separat pentru 3 sau 4 luni. Now, they've been married 7 years. Au fost căsătoriți 7 ani. And every year they've separated for 3 to 4 months. Și în fiecare an au trăit separați 3-4 luni.
And 1 year they separated for 6 months. Și în un an au fost 6 luni separați. So half of their marriage, they haven't been together. Deci, cam jumătate din căsnicia lor nu s-au întâlnit. Question, what is wrong with that picture? Și întrebarea este, ce e greșit aici în imaginea asta? It becomes the breeding ground for the devil and the enemy. Este că ei au lăsat spațiu de desfășurare pentru dușmanul lor, pentru diavol. In conflict, we hope that time and space will calm the situation down. În cadrul conflictelor sperăm ca timpul și spațiul să le atenueze. But all it does, it gives the voice, it gives the right to the voice of the devil, the enemy, to talk to people in their ear. Dar ce se întâmplă este de fapt că dăm ocazia dușmanului, diavolului, să vorbească urechilor lor. So this is where you and I begin to justify our thinking and our feelings. Ăsta e modul în care noi încercăm să ne justificăm felul de gândire și sentimentele. We begin to justify instead of clarifying. Încercând să ne justificăm în loc să clarificăm. Our marriage problems are never solved by separating. They're solved by talking to each other. Niciodată problemele căsniciei nu se rezolvă prin separare, ci prin discuții unul cu altul. So in the church, the Apostle Paul immediately addressed, okay, right up front, his relationship with God. În biserică, Apostolul Pavel imediat se referă la relația pe care o are el cu Dumnezeu. As the old English expression says, he took the bull by the horns. Este expresia asta veche englezească, a luat taurul de coarne. And he got right directly to the business of what the problem was. Și merge direct la esența problemei. He is an apostle of Jesus Christ. El este un apostol al lui Iisus Hristos. So what? What does that mean? Și ce dacă? Ce înseamnă asta? And he had to reiterate, reestablish that before the people. Și trebuie să reitereze, să le reamintească de fapt acesta oamenilor. The Greek word for apostle is apostolos. Cuvântul grecesc pentru apostol este apostolos. And you see this, it appears at least 80 times in the New Testament. Și apare de 80 de ori în Noul Testament. Now, I'm saying something very elementary and basic to you, which you already know. Spun ceva foarte elementar pentru voi, știu că deja știți. Now, I'm not here to try to insult your intelligence. Nu sunt aici să vă insult inteligența. But sometimes some of us who think we're very intelligent, we kind of forget things in the heat of the battle. Dar, din păcate, noi, crezându-ne inteligenți, pierdem din vedere anumite aspecte în cadrul bătăliei. What was Paul's reason for reminding them that he was an apostle? Care a fost motivul pentru care Pavel le aduce aminte de faptul că el este un apostol? In the middle of a battle inside the church, people ignore all authority. În mijlocul bătăliei, luptelor din cadrul bisericii, oamenii ignoră orice autoritate. So who is an apostolos? Deci cine este un apostol? It's a person that is sent by an authority and with a commission. Este o persoană trimisă cu autoritate într-o misiune. Such as an ambassador is. Așa cum este un ambasador, de exemplu. In fact, for many, many years, the cargo ships out in the sea, they were called apostolic ships. De fapt, pentru mulți ani, navele comerciale, cargourile, erau numite nave apostolice. That's because they were sent with a specific shipment with a specific destination for a specific reason. Pentru că ele au fost trimise cu o destinație foarte clară și cu un motiv foarte bine stabilit. This is where we get the word or the idea, the concept of a missionary. De aici preluăm ideea sau conceptul misionarului. In the Greek language, you don't understand, but that's where we get that, and it comes from the word, the concept of apostle.
În lumea grecească, chiar dacă noi nu înțelegem conceptul, de aici derivă termenul de apostol. Now, I think you and I agree that we have no apostles today. Cred că suntem cu toții de acord că astăzi nu mai avem apostoli. Or at least not like the original 12 apostles, right? Sau cel puțin nu în sensul original al apostolatului biblic. But we are to be apostle-like, okay, in the sense that we are ambassadors for Christ. Dar suntem asemenea apostolilor în sensul că suntem ambasadori ai lui Hristos. Missionaries who are sent to this world for a very specific mission. Misionarii sunt trimiși în lume cu o misiune foarte specifică. Now, remember, you're in the heat of a battle, you're in a church fight. Amintiți-vă că sunteți în mijlocul bătăliei din cadrul bisericii. You're the pastor. Tu ești păstorul. So let me ask you this simple question. Deci, lasă-mă să spun o întrebare simplă. Who sent you to be the pastor of that church? Cine te-a trimis să fii păstorul acelei biserici? Did the church call you or did God call you? Biserica te-a chemat sau Dumnezeu te-a chemat? Because if we don't answer that question correctly, then we don't understand who is our authority. Pentru că dacă nu înțelegem acest aspect corect, nu înțelegem a cui este autoritate. So the Apostle Paul has to establish immediately in verse 1 that he is an apostle. Deci Apostolul Pavel încă de la început anunță sau stabilește faptul că el este un apostol. Now, in order to be an apostle, he had to meet several requirements. Pentru a fi un apostol trebuia să îndeplinești anumite cerințe. Câteva cerințe. Number one, he was chosen by God. Numărul 1, el a fost ales de Dumnezeu. Turn your Bibles to the book of Acts chapter 9, verse 15. Deschideți Biblia la Fapte 9:15. He says, but the Lord said to him, go, for he is a chosen instrument of mine to bear my name before the Gentiles and the kings and the sons of Israel. Dar Domnul i-a spus, du-te, căci este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Who called you to be a pastor? Cine te-a chemat pe tine să fii păstor? Your family? Familia? The church? Da? Biserica? Or did you choose yourself? Sau te-ai ales singur? Because if one of those three things are true, then you're not a pastor. Pentru că dacă una dintre acestea sau toate trei sunt adevărate, tu nu ești un apostol. God called you, he commissioned you, he gave you the authority externally outside of the church. Dumnezeu te-a ales, Dumnezeu te-a însărcinat, El ți-a dat autoritatea într-un mod extern bisericii. Now stay with me in the book of Acts chapter 9, go back up to verse 6. Rămâneți cu mine în Fapte 9 și să ne uităm la versetul 6. Here's the second thing that was true about the Apostle Paul. E al doilea lucru legat de Apostolul Pavel. Number 2, he was personally commissioned by Jesus Christ. El a fost însărcinat în mod personal de Iisus Hristos. That's exactly what happened to you when you became a pastor. Exact asta s-a întâmplat și cu tine când ai fost chemat să fii un păstor. In Acts chapter 9, verse 6, he says, but get up and enter the city, and it will be told to you what you must do. În Fapte 9:6 spune, scoală-te, i-a zis Domnul, intră în cetate și se va spune ce trebuie să faci. Now, here's the third truth about the Apostle Paul. Există un al treilea adevăr legat de Apostolul Pavel. Number 3, he has seen the risen Savior. El a văzut pe Hristosul înviat. Nobody in the Corinthian church had ever seen Jesus Christ. Nimeni din biserica din Corint nu l-a văzut pe Domnul Iisus Hristos. But he did. Dar el l-a văzut. Turn your Bibles to 1 Corinthians chapter 9. 1 Corinthians chapter 9. Deschideți Bibliile la 1 Corinteni, capitolul 9. And look at verse 1 and 2. Și uitați-vă la versetele 1 și 2. And notice the language that he uses. He says, am I not free? Am I not an apostle? Have I not seen our Lord Jesus? He says, are you not the work of my Lord? Și uitați-vă la limbajul folosit. Nu sunt eu apostol, nu sunt eu slobod, nu sunt eu apostol, n-am văzut eu pe Iisus, Domnul nostru?
Nu sunteți voi lucrul meu în Domnul? He said, if to others I am not an apostle, at least I am to you, for you are the seal of my apostleship in the Lord. Și în versetul 2 spune, dacă nu sunt apostol pentru alții, sunt măcar pentru voi, căci voi sunteți pecetea apostoliei mele în Domnul. The church in Corinth was birthed under his apostleship. Biserica din Corint a luat naștere prin apostolia lui. They came to Christ because he preached Christ to them. Ei au venit la Hristos fiindcă El le-a predicat pe Hristos. That's exactly what you do in the church. Asta este ceea ce faci tu în biserică. The other thing was that the fourth thing is that the apostle Paul, he was the recipient of divine revelation, the recipient of divine revelation. Al patrulea lucru este că apostolul Pavel a fost recipientul revelației divine. The people didn't receive divine revelation. Oamenii din biserică n-au primit revelația divină. The apostle Paul shared that divine revelation, but they didn't receive it, he received it. El a împărtășit această revelație cu ei, dar nu ei au primit-o, ci el a primit-o. Paul is establishing his relationship and the authority that God had given to him over that church. El prezintă relația și autoritatea pe care o are asupra bisericii din Corint. Turn your Bibles to Galatians chapter 1. Galatians chapter 1. Deschideți la Galateni, capitolul 1. Look at what he says in verse 10, 11, and 12. 10, 11, and 12. Uitați-vă ce spune în versetele 10, 11 și 12. And he says this in verse 10, for I am now seeking the favor of men or of God. Or am I striving to please men? If I was still trying to please men, I would not be a bondservant of Christ. Caut eu oare în clipa aceasta să capăt bunăvoința oamenilor sau bunăvoința lui Dumnezeu? Sau caut să plac oamenilor? Dacă aș mai căuta să plac oamenilor, n-aș fi robul lui Hristos. In verse 11 it says, for I would have you know, brethren, that the gospel which was preached by me is not according to man. În versetul 11 spune, fraților, vă mărturisesc că Evanghelia propovăduită de mine nu este de obârșie omenească. He says, for I neither received it from man nor was I taught it, but I received it through the revelation of Jesus Christ. Și spune, pentru că n-am primit-o, nici n-am învățat-o de la vreun om, ci prin descoperirea lui Iisus Hristos. Think about it. There were never many of them, and there has not been any for almost 2,000 years. There has been no apostle for 2,000 years. Gândiți-vă că de aproape 2000 de ani n-au mai fost apostoli și n-au mai fost revelații. The voice of the last apostle was silenced when John died of old age at Ephesus. Glasul ultimului apostol a fost stins când Ioan moare de bătrânețe la Efes. There are no apostles today because no one meets the requirement. Nu mai există apostoli astăzi pentru că nimeni nu mai împlinește cerințele unui apostol pentru a fi apostol. What is it that we have today? We have God's complete revelation of truth, what? In the scriptures, in the scriptures. Noi astăzi avem revelația completă a adevărului lui Dumnezeu în Scripturi. So when you come to that church and you come to that pulpit, you come with the authority of scripture. Deci când vii la biserică și te urci la ambon, tu vii cu autoritatea Scripturii. Let me tell you, I say, after 40 years in ministry, one thing I had to learn, I had to teach through 2 Corinthians, the second book of Corinthians, to the church. Timp de 4 ani, cred că am predicat bisericii din 2 Corinteni. Paul, the apostle Paul was an apostle of Jesus Christ by the will of man or by the will of God. Which one? Apostolul Pavel a fost apostol prin voia oamenilor sau prin voia lui Dumnezeu? Care din ele? Did the apostle Paul appoint himself? S-a numit singur apostol? He was chosen by God to represent, to be an ambassador of the Lord Jesus Christ. A fost ales de Dumnezeu să fie un ambasador, un reprezentant al lui Iisus Hristos. The same way that if you are a true pastor, God chose you and sent you to that church. Nu în același fel te-a ales și pe tine Dumnezeu și te-a trimis bisericii?
Now, of course, I realize we're not apostles. I realize that. Realizăm că nu suntem apostoli, But we are ambassadors of Christ. dar suntem ambasadori ai lui Hristos. What is our job? We're telling others of Jesus Christ. We're talking about him all the time. Care este slujba noastră? Să le spunem altora despre Iisus Hristos tot timpul. I do that every day in the radio and TV. Fac asta în fiecare zi la radio și televiziune. People want to attack me because I tell them the truth. Oamenii mă atacă tocmai pentru că le spun adevărul. We are literally in the middle of a civil war here. Noi suntem aici, în mod literal, în mijlocul unui război civil. They've lost their minds. Și-au pierdut mintea. Almost all of the missionaries have left the country. Aproape toți misionarii au părăsit deja țara. They told me I was crazy by staying. Și mi-au spus, ești nebun dacă mai stai. But if anybody knows me, I don't run. Și toți cei care mă cunosc știu că nu voi fugi. I'm too old to run now. Sunt prea bătrân să mai pot fugi. So I have to square up, okay? And I'm going to have to face my enemy. Așa că trebuie să mă încord și să înfrunt dușmanul. Now, I might be old, but let me tell you something. I'm not dead yet. Oi fi eu bătrân, dar vă spun sigur că încă nu sunt mort. And missionaries have left and forgot what God called them to do. Și misionarii au fost lăsați să facă ceea ce Domnul i-a chemat să facă. I told them the only Au way I'm plecat și au uitat ce au de făcut. Au uitat la ce i-a chemat Domnul. I told them the only way I'm leaving Peru is going to be in a casket because this is where I'm going to die. Dacă va fi să părăsesc Peru, îl voi părăsi într-un sicriu. But I'm going to take a whole lot of them with me. You will take what? I'm going to take a whole lot of them. I'm going to take a lot of them with me. Dar o să iau pe mulți cu mine. And I plan on taking them to heaven, not to hell. Și sper că în cer, nu în iad. Because Paul spent his entire defense talking about we, our, not I, not me. Pavel își prezintă întreaga apărare folosind pronumele personal la plural, noi și nu eu. In the middle of a church battle, you have to remind them it's us, we, not you and I. În mijlocul problemelor și luptelor din biserică trebuie să le amintiți că este vorba de noi și niciodată de eu. He had to remind the church how? By talking about Timothy. Trebuie să le aduc aminte bisericii vorbind de Timotei. Remember, he said that Timothy is a brother in the Lord. He's our brother. Amintiți-vă, Timotei este fratele nostru în Domnul, e fratele nostru. Look, the messenger of God is never above anybody else. We're his servants. Mesagerul lui Dumnezeu nu este niciodată deasupra altora, este un slujitor. See, regardless of his call and ministry, he is among all of the brothers, okay, who serve under the will of God. That's us. Deși Dumnezeu l-a chemat în lucrare, el este un slujitor printre ceilalți frați. De aceea totdeauna e vorba de noi. We're not superior to anybody else. Nu suntem superiori altora. Jesus said, I've not come to serve, I've not come to be served, but I've come to serve. Domnul Iisus spunea, n-am venit să fiu slujit, ci să slujesc. Turn your Bibles to Romans chapter 12, verse 3. Romans chapter 12, verse 3. Deschideți Biblia la Romani 12:3. He says, for through the grace given to me, I say to everyone among you, do not think more highly of himself than he ought to think, but to think so as to have sound judgment, as God has allotted to each measure a faith. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dintre voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătată despre sine, potrivit cu măsura de credință pe care a împărțit-o Dumnezeu fiecăruia. As far as we know, the Apostle Paul was the greatest apostle of all the apostles.
Așa cum știm, apostolul Pavel a fost unul dintre cei mai mari dintre apostoli. And notice the attitude that he had about himself and the way he expressed it to others. Uitați-vă la atitudinea totuși pe care o are cu privire la el și pe care o exprimă și altora. Turn your Bibles to Philippians chapter 2. Philippians chapter 2 and look at verse 3 and 4. Deschideți la Filipeni 2, versetele 3 și 4. And notice the words that the apostle uses here that we need to incorporate in our language. Și uitați-vă la limbajul pe care îl folosește Pavel aici, limbaj care ar trebui să îl incorporăm și noi în limbajul nostru. He said, do nothing, verse 3, he says, do nothing from selfishness or empty deceit or conceit, but with humility of mind, regard one another as more important than yourselves. Spune, nu faceți nimic din duc de ceartă sau din slavă de șartă, ci în smerenie, fiecare să privească pe altul mai presus de el însuși. Do not merely look out in verse 4, do not merely look out for your own personal interests, but also for the interests of others. Fiecare din voi să nu se uite la foloasele lui, ci și la foloasele altora. Look, this letter that he wrote, the second letter to the Corinthians, Această scrisoare a doua care o scrie Corintenilor, it was not intended to be exclusively written to the Christian church. Paul knew what he was doing. n-a fost intenționată a fi scrisă exclusiv pentru această biserică. But it was also written for the believers who had been scattered throughout the province, who were connected to the church in Corinth, because the church in Corinth was not just one building. Ci a fost intenționată să fie pentru toți credincioșii care erau împrăștiați prin provincie și aveau legături cu biserica asta din Corint. We know from the historical ecclesiastical records that there was at least 28 other small congregations that were considered part of the Corinthian church. Știm din istoria bisericii că erau undeva în jur de 28 de biserici legată de biserica aceasta din Corint, în jurul Corintului. So Paul is not addressing, a single house church. That's not what he's talking about. Deci Pavel nu se adresează unei singure biserici de casă, deci care erau în casă, unde se adunau. What he's doing, he's speaking to the church of God that is represented throughout the city of Corinth. Ci vorbește bisericii lui Dumnezeu, care e reprezentată de orașul Corint. There were a lot of churches in Corinth as well as in the region of Achaia. Vorbind de bisericile din toată regiunea Ahaia. Now remember that Caesar Augustus had divided Greece into two major provinces, the north and the south. Știm că Cezar Augustus a împărțit Grecia în două provincii mari, partea de nord și partea de sud. We know that the north was Macedonia. Partea de nord era numită Macedonia. That's where the Thessalonian church was located. Philippi was located up in the north. Acolo a fost Filipi localizat, Tesalonic în partea de nord. In the south in Achaia was the Corinthian church, and that is because it was such a large church scattered. Și în partea de sud era biserica din Corint și alte câteva biserici răsfirate. So there were believers that were scattered throughout the entire region of Achaia, and Paul is writing to all of them. Și Pavel scrie bisericilor împrăștiate din toată regiunea Ahaiei. Well, when we go back to 2 Corinthians chapter 1 and look at verse 2, 2 Corinthians chapter 1 verse 2. Haideți să ne uităm în 2 Corinteni, capitolul 1, versetul 2. And he says, grace to you and peace from our God the Father and the Lord Jesus Christ. Har și pace vouă de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul Iisus Hristos. He was writing to all the brethren in Achaia. El scrie tuturor fraților din Ahaia. You know, when he says grace to you, it's like saying good day to you. Har vouă însemna, eu știu, să aveți o zi bună. And so he was using this word grace with great connotation. El folosește cuvântul acesta har cu o conotație majoră.
He was dispensing great blessings to all of them. El răspândește binecuvântare peste toți. Now imagine this for a moment. He was saying grace to you to a bunch of people that have falsely accused him. Imaginați-vă pentru un moment, el răspândește binecuvântări peste toți aceia care l-au acuzat în mod fals. Let me ask you a question. Is that what you and I do? Să vă pun o întrebare. Așa procedăm și noi? Most times, that's not what we want to do. De cele mai multe ori nu în felul acesta am vrea să o facem. Most times we want to show people the hand of Jehovah God. That's what we want to do, right? Majoritatea ar vrea să spună, cum zice David, numele Domnului tai în bucăți. I mean, grace is God's greatest kindness to those who are undeserving. Harul este binecuvântarea lui Dumnezeu răspândită peste cei care nu o merită. They are undeserving of his favor. Ei nu meritau favoarea lui, But they placed their faith in the Son of God, Jesus. dar și-au pus credința în Fiul Său Iisus. Don't forget, the people on the other side of that table who are falsely accusing you, Nu uitați că binecuvântarea trebuie răspândită peste cei care te acuză în mod fals and you think they're undeserving, și tu consideri că ei nu o merită, they're just as much as a believer as you are. dar ei sunt la fel de credincioși ca și tine. Where does grace flow from? De unde vine harul? It flows from God. El curge de la Dumnezeu. You know, the same way that oil makes a machine to run smoothly, so does grace. Așa cum uleiul face ca o mașină să funcționeze, eu știu, lin, așa face și harul. You know, I have to remind people all the time. I oversee 714 churches, and I have to remind them, I'm not your enemy. Eu am condus peste 100 de biserici și a trebuit să le amintesc tot timpul, eu nu sunt dușmanul vostru. And I want you to understand something. You're not my enemy. Și vreau să înțelegeți că nici voi nu sunteți dușmanii mei. But I understand we have a conflict and we have a disagreement. Dar înțeleg că avem un conflict și o neînțelegere. Nu suntem de acord cu ceva. So I want to wish peace in your life. Și apoi vorbește de pace în viața voastră. So Paul wishes peace for them also. Deci, Pavel dorește și pace pentru ei. Do you realize that grace is the fountain of which peace is the stream it flows from? Vedeți, harul este, cum să zici, făgașul pe care curge pace. And because we have grace from God, Pentru că avem har de la Dumnezeu, we have peace with God, avem pace cu Dumnezeu and we have the peace of God. și avem pacea lui Dumnezeu. In Philippians chapter 4, verse 7, it says this. În Filipeni 4:7 ni se spune, And he says, and the peace of God, which surpasses all comprehension, all reasoning, all justification, all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. și pacea lui Dumnezeu care întrece orice pricepere va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. I might not understand why you're angry at me, but I want you to be at peace. Nu înțeleg de ce sunteți supărați pe mine, dar vreau să aveți pace. Have you ever noticed that in a church dispute, all the voices get elevated, high decibel levels? Știți că atunci când sunt dispute în biserică, toate vocile devin tot mai ascuțite, nivelul de decibel crește. When somebody starts yelling at you, you know what I do? I lower my voice. Și ce fac eu când țipă cineva la mine? Îmi cobor vocea. Which forces that person to lean into me to listen to what I'm saying. Obligând persoana respectivă să se aplece spre mine și să fie atentă ca să poată auzi ce spun. Calm down. Calm down. Liniștește-te.
talk to me, explain to me what the dispute is. What is the problem here? Talk to me so I can understand you. Don't scream at me. Liniștește-te, explicăm și spunem în așa fel încât să înțeleg despre ce e vorba. Right now, what you and I need is shalom, peace. Ceea ce chiar acum avem nevoie toți este shalom, adică pace. What does shalom mean? Ce înseamnă shalom? It means more than just peace. Înseamnă mai mult decât pace. You know, at the very core of shalom, it means the absence of tension. De fapt, în esența acestui cuvânt înseamnă absența tensiunii. It means completeness. It means prosperity. Înseamnă completitudine, prosperitate. It means ease, health. Înseamnă sănătate, așa, ușurătate. And so if we can get at least to this stage now, we haven't solved the problem, but let's tone it down, lower it down so we can understand what we're saying to each other. Vedeți, încă nu am rezolvat problema, dar încercăm să liniștim lucrurile ca să putem comunica. When a person has a problem with me, I have to tell them, I can't hear you if you're screaming at me. Când o persoană nu e de acord cu mine, trebuie să-i spun, nu te pot auzi pentru că țipi. Why don't we focus on the what and not the how? Haideți să ne concentrăm pe ce, nu pe cum. This is what happens between you and I. Asta se întâmplă între mine și tine. We get upset because you screamed at me. That's the how. Atunci când tu țipi la mine, și asta este cum, and then I ignore what you're saying. Atunci eu sunt tentat să ignor ceea ce spui. And so we don't listen to the other person because we're stuck on how they said it. Nu putem să auzim pentru că suntem blocați, prinși în felul în care zice. And this is what happens in the church. Și asta se întâmplă în biserică. So I've learned to ignore how they're screaming and yelling at me, and I'm tuning into what they're actually saying. Și încep să ignor faptul că țipă la mine și să îi duc spre a înțelege ce vor să spună cu adevărat. And usually what you're going to find out is that there's a lot of truth to what they're saying. They're just saying it bad. De obicei vei descoperi că este destul de mult adevăr în ceea ce spun, în spatele a ceea ce spun. And so we don't listen to them because we're insulted and offended by how they said it. Și noi ascultăm de multe ori din cauza faptului că suntem ofensați de felul în care o spun. Focusing into what they're saying, not how they're saying it. Ne concentrăm pe felul în care o spun, nu pe ce spun. Because if you react to what they're reacting to, then we have an explosion. Pentru că atunci când ei reacționează, vei reacționa și tu și rezultatul va fi o explozie. See, it doesn't mean that the person on the other side is 100% right. Nu contează dacă persoana cealaltă are 100% dreptate. But it also doesn't mean that they're 100% wrong. Dar asta nu înseamnă că tu ești greșit neapărat. Look, if they spit on Jesus, what can you expect? Dacă, eu știu, arunci asupra lui Isus ceea ce tu aștepți, Dacă au scuipat asupra lui Isus, dacă a scuipat asupra lui Isus, ce mai aștepți tu? If a person is capable of lying to God, what can you expect? Dacă o persoană este în stare să-L mintă pe Dumnezeu, ce mai aștepți tu? If a person is capable of robbing God, what can you expect? Dacă o persoană este capabilă să-L jefuiască pe Dumnezeu, ce așteptări ai tu? See, if a person can raise their fist and scream at God, what can you expect? Dacă o persoană își ridică fața și țipă la Dumnezeu, ce te aștepți să facă față de tine? Now, one of the things that the Apostle Paul did was that he did not personalize the attack. Vedeți, una dintre lucrurile pe care le-a făcut Apostolul Pavel este că el nu a personalizat atacul. See, someone will personally attack you, but you have the option not to personally receive it.
Cineva în mod personal te atacă, dar tu ai opțiunea de a primi lucrul acela în mod personal. And this happens often in De a the nu church. primi în mod personal. De a nu o lua în mod Să nu personal. primești în mod personal. This happens often in the church. Asta se întâmplă, nu, să o iei în mod personal și asta se întâmplă în mod obișnuit sau adesea în biserică. Sure. You said that when people are attacking and then you're on the authority of God, actually they're attacking Jesus, but they never ever have a query about the person of Jesus, but about administrative things in the church. But when they are attacking us, they don't attack actually the person of Jesus, because they say we have nothing wrong with Jesus, but we have something with you personally. So how can you not personalize the attack? Because you have to understand that in the life of the church, if you reduce the life of the church to just a church, then you might as well call it a cultural center. The church is always going to be the church, and anything that takes place in the church is either a representation of Jesus Christ in the authority of his word, or it is against the representation and the authority of the word. Marina, tradu și întrebarea care ai pus-o. Proful zicea din aur că de multe ori oamenii când atacă, ei nu au o problemă cu Domnul Iisus, cu persoana Domnului Iisus sau cu lucrarea Lui, ci au o problemă cu noi, de modul în care noi facem lucrarea sau noi interpretăm Scriptura. Și am zis, cum poți atunci să nu personalizezi atacurile? Că ei spun, dar noi nu avem ceva cu persoana lui Iisus sau cum făcea Domnul Iisus lucrarea, noi avem ceva cu tine, cum tu faci lucrarea. Și răspunsul a fost că atunci când noi facem lucrarea, reprezentăm pe Domnul Iisus Hristos și dacă nu facem asta, atunci noi nu facem decât să operăm într-un context bisericesc, cultural, local, dacă mă înțeles bine. Ok. Now, just take that, what you said, just take it one step further. Haideți să facem un pas mai departe. When you have a dispute in the church, you have a number of things that are happening. Când există o dispută în biserică, se întâmplă mai multe lucruri. I think we can agree on this. Cred că putem să fim de acord cu privire la asta. Not everybody involved in a dispute is at the same spiritual level. Nu toți cei care sunt implicați în dispută au același nivel spiritual. So we're going to have, remember when I said to you at the first hour, I used the phrase corpus mixtum? Amintiți-vă că am vorbit de un corpus mixtum, adică un grup amestecat. So you have this mix of people. Deci ai Non-believers. un amestec de oameni. You have mature believers, you have immature believers. Ai creștini maturi cu creștini imaturi. You have people that don't understand the instruction of the Word of God. Ai oameni care nu înțeleg învățătura cuvântului lui Dumnezeu. You have those who do understand the instruction of the Word of God. Ai oameni care înțeleg învățătura cuvântului lui Dumnezeu. You have those who reject the Word of God. Ai pe aceia care resping cuvântul lui Dumnezeu. You have those who accept the authority of the Word of God. Ai pe aceia care acceptă autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. And you have those who have misinterpreted the Word of God. Îi ai pe aceia care interpretează greșit And cuvântul lui those who Dumnezeu. correctly interpret the Word of God. Îi ai pe cei care interpretează corect cuvântul lui Dumnezeu. And then you add the last group, which is even more complicated. Și apoi trebuie să adaug și ultimul grup care e și mai complicat. Where they impose the cultural on top of the scriptural. Aceia care impun cultura peste Scriptură. And if you're not careful, you're too busy reacting and backing up, and you're not looking at who these people are individually. Și dacă nu ești atent, vei fi tentat să reacționezi imediat în loc să verifici cine sunt acești oameni în mod individual. În ce grup se înscriu. I'm left with personalizing it and not realizing that there's a bigger fight here. Am lăsat aspectul personal și am realizat că sunt multe lucruri care duc la conflict.
Now, remember, in the second hour, I told you, I don't know anybody who likes to be attacked or get slapped and say, okay, thank you. Am spus în ora a doua că nimeni nu este bucuros să fie defăimat sau atacat, lovit peste obraj, să spună, nu e nicio problemă, e ok. So obviously, you receive it personally, but you don't have to react or respond personally. Cu siguranță că tu primești lucrurile personal, dar nu ai voie să răspunzi în mod personal. That's what I mean about not personalizing it. La asta mă refer când spun să nu personalizezi. Because once you personalize it, you have removed yourself from the authority of the Word of God, the instruction of the Word of God, and the leadership of the Holy Spirit in your life. Pentru că atunci când personalizezi, te depărtezi de autoritatea Scripturii, de autoritatea lui Dumnezeu din viața ta. And now I'm just reacting in the flesh. That's all I'm doing. Și tot ceea ce fac, voi reacționa în carne. În Any fiecare- other questions? O altă întrebare. Okay. Let's take our last break. Haideți să luăm ultima noastră pauză atunci, dacă nu sunt întrebări. 10 minutes. 10 minute.